Oricum încerci să privești la capitolul 31 din 1 Samuel, ajungi la aceeași concluzie. E un capitol tragic. Ni se descrie faptul că filistenii s-au luptat cu Israel și Israel a pierdut. Mulți au fost omorâți atunci, printre ei și Ionatan și frații săi. Saul și-a luat singur viața, iar izraeliții, văzându-și soldații fugind de filisteni și auzind că Saul și fiii săi muriseră, și-au părăsit cetățile și au luat-o și ei la fugă. Iar Biblia ne spune că filistenii au venit și s-au așezat în cetățile lor. Capitolul se încheie cu sfârșitul tragic al casei lui Saul, cât și cu respectul celor din Iabes pentru Saul. Repet, oricum privești la acest capitol este tragic, însă el devine și mai tragic când îl pui în context. Atunci când îl cunoaștem prima dată, Saul era altul. Era un om de mare valoare, un om despre care nimeni nu se îndoia că era potrivit ca rege al lui Israel. Înalt, mai înalt decât cel mai înalt bărbat din Israel, frumos și smerit, gata să asculte oricând de Dumnezeu, ales de Dumnezeu pentru a conduce poporul său. Ce s-a întâmplat? Dacă privim la viața lui Saul, vedem o mulțime de greșeli necorectate. La fel ca el, toți greșim în a nu avea răbdare să-L așteptăm pe Dumnezeu să-și împlinească planul cu noi, sau în a-L asculta doar parțial, sau poate în a ne purta urât cu cei din jurul nostru, inclusiv frații și surorile noastre uneori. Sau poate uneori greșim atribuindu-ne singuri succesele date de Dumnezeu și chiar ridicându-ne singuri monumente, sau poate greșim prin trădarea încrederii, sau gelozie, sau răutatea inimii. Sigur, nu cred că trebuie să mai continui, pentru că cunoaștem potecile greșite ale rătăcirilor noastre. Desigur, în viață toți greșim. Nu aceasta este însă problema. Dacă ne așteptăm să trecem prin viață fără să greșim niciodată, vom fi dezamăgiți. Problema apare atunci când greșim și nu ne corectăm. Problema apare atunci când suntem conștienți că greșim și nu ne întoarcem din căile noastre greșite. Nu ne îndreptăm înapoi spre Dumnezeu. Capitolul 31 este de fapt o avertizare. Dacă Saul, acest om de mare valoare, a avut un sfârșit tragic, nici eu nu sunt scutit. Ce trebuia să facă Saul? De fapt, ce trebuie să fac eu? Dacă am luat-o pe un drum greșit, trebuie să mă întorc. Sincer, Dumnezeu știe că vom greși. De fapt, El, prin Duhul Sfânt, este ca GPS-ul acela care ne spune că mergem greșit. Și o face nu pentru ca să ne aducă aminte, ci pentru ca să ne întoarcem. Să lăsăm mândria deoparte. Nu e nicio greșeală să te întorci la Domnul, să ridici din numeri și să spui, Doamne, am greșit. Scriptura ne spune că El niciodată nu disprețuiește o inimă zdrobită și mâhnită.